Data 3, Content Evil Within 2 Year. Oi, ce chestia? A, căcat, chiar arată ca o cetate. Ce se întâmplă aici, Sebastiane? Stemul ia razna. A. Trebuie să fac ceva ce nu făceam. Am să o salvez pe Lily. Mult noroc, Sebastiane. Îmi place la aia, stă cu pizda în sus, pur și simplu. Nu face efectiv nimica și doar îți urez mult noroc, ca Iaconescu la OTV. Ce face aia? Se închină la Maica Domnului. Hai de pula mea! Ăsta se distrează cu mobil acolo, futul în gură. Ce pista măsii cu jocul ăsta! Hai de pula mea! Uite cum fuge ăsta. Se duce la McDonald's și ăsta, sau? A, s-a răzgândit și a dat seama că la McDonald's sunt mâncăruri cancerigene. Futuți! Morții mătii, direct! Te împizda mătii de... Doi ce flamen va fa! Hăl cum se distrează cu mașina direct! Forța Dinamo București! Te împizda mătii! Să te duci la dracu praznic! Mă vede? Nu mă vede. Iară mă! Deci iară! Forța Dinamo! Dinamo București pentru Champions League! Futuți! Morții mătii să-ți fut! Cu Dinamo-ul tău cu tot! Aaaa, de pula mea! Fugi! S-a dat bătut! Ca la derbiul cu Steaua, cam așa se dă el bătut. Deci iară dă foc la mașină! Iară dă foc! Fuți-ți gura, mătii, să-ți fuți! Da, Dinamo București! Cu câinii până la moarte, pentru Champions League! Muie ție, javră căcănară! Muie! Na, acum mai strici, pulă! Dă-mi asta! Asta căutam eu! Ui de pula mea! Sper că nu m-a văzut ăla! Ba, vine aici! Nu! Muie ție! De PSD-s handicapat! Nu te împizi, da, mătii, cu PSD-ul tău cu tot! Fugi odată! Trebuie cumva să levit ăsta. A, nu te poți ascunde în pula mea! Da, Liviu Dragnea o să ne conducă! Pe dracu să te pieptene! Hăl, na, vino încoace, handicapatule! Na, nu te împizi, da, mătii! Cu PSD-ul tău cu tot! Futu-ți gura, mătii, să-ți fut! A, efectiv îl doare în pulă. Deci, efectiv îl doare în pulă! Lasă-mă în pace! Ăsta se distrează cu mașina! Nu! Nu! Bă, gami ești pula! Lasă-mă în pace! Na, ce v-am spus? Știam că se ascunde ceva. Nu! Nu iar tu! Bă, gami ești! Futu-ți gura, mătii! Nu! Mor! Mor! De ce te divor? Putu-ți gura, mătii, bă, camia și pula în jocul ăsta! Tu te împizi, da, mătii, să te duci! Cu nația ta cu tot! Putu-ți gura, mătii! Bă, camia! Da, mă. Da. Uite ce față are și ăsta. Se simte cât a... Thanks, man. Invidios, zicem așa. Mersi, pulă. Mersi că m-ai ajutat în pula mea. Se vede pe partea alaltă, gen la intersecția dintre rai și iad, mai bine spus. Salutar, națiune, și bine v-am regăsit la un episod din seria The Evil Within 2, alături de prea fericitul Sebastian Boschetarul, da! Data trecută, după cum ați văzut, avusem
atâtea nervi cu acei aruncători de flăcări, iar acum va trebui în acest episod să mai omorâm încă unul ca să putem crafta diese geile deutsche Flammenwerfer și să putem să-i prăjim pe toți, să facem barbecue gen grătar la toți. Da. Pare ușor, nu-i așa? Bineînțeles că nu. Ați văzut și voi câtă viață au ăia. Acei handicapați cu PSD-ul lor, ăia numai cu Dragnea sunt gură. Numai cu Dragnea. Futu-i în gură să-i fut. Cât vine vorba de unul, hăl cum se distrează acolo. Vai de pula mea. Na, exact lui ăla trebuie să-i dăm muie. Să-i luăm butelia ca să putem crafta aruncătorul de flăcări. Hăl. Na. Ce pizda, mă, s-i neregulă cu tine. Na. Na. Să nu te întorci. Să nu te prind că te întorci. De PSD-istul dracului, na. Muie! La asta nu te așteptai, nu așa? Du-te înapoi, Sebastiane. Fugi. Haide, pula mea, la spatele meu. Haide, pula mea. Vine tataie cu aruncătorul de flăcări. Tataie de la țară. Ba, s-o dat bătut, pula răul ăla. S-o dat bătut. Hai de capul meu. Trebuie să-l omor pe ăla. Trebuie să... Hăl cum se distrează. Da. Normal că-ți place. Unde pizda, mă, si fuge ăsta? Fuge la o cafă. Să bea o cafă. He? Bă, cred că aș putea și în partea aia să-i dau muie. Da, acum normal că se întoarce și mă vede. Normal! Normal în pula mea! Futu-ți gura, mătii! Ce muie mi-a dat ăsta? Aaa, nu m-a văzut. Nu m-a văzut porcul. Ia. Wow, haha. Normal că e distractiv, normal. Știu că-ți place. Las că-ți dau eu ție muie. Acolo e perfect. Trebuie să mă duc după cutii. Să nu mă vezi, să nu mă vezi. Nu, nu m-a văzut. Na, cum strigă și ăla. PSD! Cu PSD până la moarte. Acum schimbă poziția. Acum schimbă poziția. Acum de aici. Liviu Dragnea până la moarte și direct. Ten! Pizda mătii! Cu Dragnea tău cu tot. Fuj! Cam așa suntem și noi românii. Na, mergem, dăm, scriem muie PSD și după aceea fugim înapoi. Ca pizdele înspre diasporă. Cam așa fac și eu acum. Mergem în România, cum a fost în august. Ieșim pe stradă, iar după aia gata. Înapoi în diasporă. Cam așa fac și eu acum. Cu handicapatul ăsta. Să se audă difuzoare, să se audă tare, tare. La munte și la mare, muie PSD, peste voi, peste hotare, români cu bicu mare, strigați în gura mare, muie PSD! Și din nou, futuți, morții mătii, cu străbunicii tăi cu tot, fuj! Dacă iar mi-aruncă foc, da, m-a aruncat cu foc, dar nu m-a nimerit, pulă răul. Vine! Aleargă fix ca taica Pavel, ca străbunică meu. Hăl. Hăl cum aleargă. Da! PSD! Las că-ți dau eu ție muie și pentru a doua oară. Numai să nu te întorci, era să se întoarcă. Muie, na! Muie PSD!
Oh, da, da, mă ameninți tu. Crezi că mi-e frică de tine, pulă? Eu am un simplu cuțit și un topor, ba chiar. Am un topor moldovenesc. Fix din Vaslui l-am ăla. Cu pula mea să mai fie mie frică de tine? Vine după mine? Ba nu, îl doare fix în pulă. El se uită după altceva. După placate din alea, cum e PSD să le ardă cu asta, știi? Că... ca să ia apărarea lui Dragnea, știi? Sau știți, că vă uitați mai mulți. Hăl, acum arde în partea alaltă. Așa de plictiseală, mai schimbă și el poziția. Nu poate... Aaa, băgamea-și pula! M-a văzut! Haide, cap! Na, vine! Vii? Nu m-a văzut! Să moară mortul dacă nu m-a văzut! Să moară mortul! Na! Din nou, România! Pentru PSD-ul românesc! Pentru Liviu Dragnea și Viorica Dăncilă. Hăl, hăl. Din nou, Viorica o strigă și asta. Futu-ți gura, mătii! Să-ți fut muie ție, muie PSD direct. La asta nu te aștepta, nu-i așa? Dă-l încoace, pula mea, aruncătorul de flăcări, nu mă lasă. Atunci dă-mi ăsta. Flamethrower fuel tank. Gata, asta e ultima bucată care-mi trebuie ca să-mi craftez și eu aruncătorul de flăcări. Foarte bine. Cu pula mea să-ți mai fie frică acum. Am văzut aici o statuie. Iată cum țină ăsta. Pac, direct. Nice. L-am văzut. Nu m-au văzut. Sunt foarte periculoși ăștia. Sunt foarte periculoși că... Dar fain e că sunt orbi, nu văd. Hăl. A, nu vii. Deci nu mai vii doi pași mai față, nu. Cu pula mea să nu mă vezi după mașină. Normal că nu mă vede handicapașul ăsta. Eu cred că nu are efect aruncătorul de flăcări asupra futaleilor ăștia. Fiindcă ăștia sunt deja în călduri. De când a câștigat Viorica Dăncilă voturile. Sau a fost aleasă ca și prim-ministru. Da, normal! Normal! Nu vreau să mirosesc toporul. E prea prețios toporul ăsta. Nu vreau să-l irosesc ca-n pulea. Pentru că nu vreau. Na. Nici glanțe de sniper nu am. Nici măcar aia nu am. Băgamiaș! Chiar nu știu ce să fac! Ăla fuge spre mine. Vine? Normal că-l aud. Hai, hai! Na! A, o dat cu pula și în mine și în ușa aia. Am o cheie. Am o cheie. Sper să-mi pice ceva bun. Not looking so good. Let me help you.
ci că... Lasă-mă să te ajut. Aaa, nu astea. Eu credeam că-s de la sniper. Așa-s pentru... ăsta. Assault rifle! This is for the fucking assault rifle! Of course it is! Because why not? Warum nicht? Cafea nu mă lasă. Gen, vă dați seama, nu mă lasă capsa de cafea. Mașinăria de cafea nu mă lasă să... îmi fac cafeaua. Am uitat să fac ceva. Voi realizați astea, nu? Normal, că-s și eu mai prost, mai retardat. Am uitat să-mi craftez aruncătorul de flecări. Nice! Am tot ce Flammenwerfer! Gata! Cu pula mea să-ți mai fie frică cu asta? Direct. Îi prăjești pe toți. Pula mea să-ți mai fie frică cu asta. Acum de plictiseală mai salvăm. În caz dacă vin jandarmii lui Dragnea să dea cu lacrimogene. De-aia mai salvăm. Să fim pregătiți din timp. Na, bun. Vreau să-i omor pe ea. Cred că se mai află o statuie și în barul ălălalt. Mă gândesc. Băgameș, vroiam glanțe de shotgun sau de sniper, dar nu de asta, frate. Cum pizda mă zis eu omor pe ăștia? Ia uite. Dar... na, ceau. Ce faci? E totul ok. Ia... stinge-te odată în pula mea! Na, muie direct! Muie ție! Idiotule, iar tu? Bag pula în tine direct! Vai de pula mea ce căcat de armă! Direct! Șpoc cu țuica peste gură. Nu! Ai de pula mea! Voi vedeți câtă viață mai am? Cât pe aci! Mamă, cât noroc am! Fut-l în gură și pe handicapatul ăla. Pe gogoașa înfuriată. Chiar că era o gogoașă înfuriată. Dă-l în pizda, mă, zici pe ăla. Abia aștept să gat jocul. Abia aștept. Uite, ce spuneam. Că se mai ascunde o cheie. Acum nu știu dacă voi găsi toate cheile. S-ar putea să mai lipsească câteva. Dar, na. Rămâne de văzut. Dacă nu le voi colecționa pe toate din prima, atunci le voi colecționa cu siguranță pe New Game Plus, în timp ce voi debloca automat și acel pumnal. La fel și... cheats. Ce? Iară unul. Uite o altă cheie. Iară! Futu-ți gura, mătii! Deci alt PSD-s handicapat. Vai de pula mea ce joc. Ăla vine spre mine, nu-i așa? Îl aud. Dă-l în pizda, mă, și pe ăla.
de PSD-ist handicapat. Deci iară! Deci nu mi-era de ajuns că dăduse muie la trei de ăștia. Mai trebuie să mai fie încă unul. Vreau să văd ce-mi pică din aceste două chei. Sincer să zic, nu cred că voi găsi toate cheile, dar... Na, contează să gat jocul, nu să caut toate cheile. Asta doar dacă... Aș vrea să obțin și trofeul de platin. Bun. Asta e foarte important. Da! Perfect, frate, perfect. 8 glanțe de shotgun. Mai bine de atât nu se putea. Na. Perfect. Perfect. Gata. Atletismul și stealth-ul avem la maxim. Mai bine de atât nu se putea. Ok. Na, uitați. Putem să reîncărcăm de fiecare dată buteliile. Perfect. Gata. Na, bun. Nice. Nice, nice, nice. Na, bun. Haide atunci să... Iar nu mă lasă să beau cafeaua. Na, bun. Egal. Trebuie să mergem la Hoffman, la Yukiko Hoffman. Gen aici. Nu cred că mai lipsesc chei, pentru că normal într-un chapter maxim sunt vreo 4-5 chei așa. Hâl pe ăla. Mă gândesc că le-am luat pe toate. Și așa voi juca pe New Game Plus, fără să mai pun pe YouTube joc extra. Și voi găsi lucrurile colectibile rămase cu siguranță. Da. Ce pizda măsii face ăsta? Nahăl! Ăsta arde tomberoanele de gunoi. Măcar lucrul ăsta să faci, pulă. Să mai arzi și cojile de semințe din parc. Na. Se duce acum să ardă cojile de semințe. Care lasă românii noștri în parc. Fugi, nu te mai uita în spate. Nu te mai uita în spate. Lasă-l în pace. Da. Hotelul este în siguranță, adică nu mai ai de ce să te temi, na. Cu chestia aia mergem. Da. Iată, ce e asta? Este un portable. Voi vedeți în spate cum se distrează ăla acolo. Este un fel de portable field emitter sau ceva de genul și o să ne protejeze de foc, cică. Da, ne protejează de foc. I can't let you do that. It's too dangerous. So is staying here if you can't get inside. Besides, I'm sick of hiding. Chica, asta nu vrea să se dea bătută, vrea să meargă cu el, gen. Să-și arate și ea puterea ei. Că este o femeie puternică.
deși dădea din cap mai înainte că nu e. Da. Înainte să fiu ready to go, vreau să ne uităm pe aici. Să-ți vedem catrafuzele ce ai adus. Și bineînțeles, jurnalul lui Hoffman. Dar nici nu vreau să știu. Pare că în jurnalul ei și-a scris cum se freca cu vibratorul pe pizda ei de zi cu zi. Pariez că făcuseră asta de foarte multe ori și nu mai are rost să le mai citesc. Na. Ok. O altă bucată misterioasă colectibilă. Bă, lasă-mă în pace, idiotule! Tu te-ai în pizda, mătii, de PSD-ist. Da. Ăla știe că sunt înăuntru și vrea să dea foc la perete în pula mea, putând să intre și el ca un om normal. Futul în gură. Da. Na. Are you ready, Sebastian? Ești pregătit? All right, Hoffman. Da. Let's do this. Haida. Lead the way. Haida, haida. Haida la colindat, la lei dai, de dai, dai, da. Ok. Mergem la colindat. Cu stable feed mi da. Da, bine, eu trebuie să te protejez de acei futalăi PSD-iști, iar tu trebuie să mă protejezi cu chestia aia care ține focul la distanță. Era să zic PSD-iștii. Ok. Merge! Nu-mi vine să cred! Doar fii sigur să mă protejez de acei futalăi în călduri. Bine. Parez că ea vor fi în călduri la maxim când o să te vadă. Direct, călare. Ca șatra țigănească. Defend Hoffman as you push toward Tudor's stronghold. Hull! Futu-ți gura, mătii! Mamă, ce-mi place shotgun-ul ăsta. Mai vine? Deci trebuie să ajungem până la fortăreață cu asta, cu femeia asta. Alt futalău în călduri! Unde? Nu-i văd deloc. Hăl, hăl, și muie ție direct! Te-ai în pizda, mătii, la asta nu te așteptai. Nu-i așa? Hăl! Futu-ți... Nu! Lasă-mă în pace, ipocritule! Na! Fut-i pe măta. Oh, nice. Mai multe glanțe de shotgun. Hăl, și... Nu! Mori odată în pizda, mătii! Iar tu? Lasă-mă în pace, idiotule! Unde-i? Hăl! Na, vină în fugă! Și muie ție! Ah, ok, wow! Mă omoară ăsta! Mă omoară! Sau poate că nu! Sau poate că m-am înșelat! Deci nu mai am nicio seringă, sau? Păgamea-ș pula, nu mai am să mă healui! Deci nu mai am să mă healui. Ai de capul meu. How much further? Cât mai avem? He wants to keep us out. Good. That means he's afraid. Na uite, bagă-ți-o direct în cur. Sper să se fi salvat jocul. Normal, la astfel de tipuri de jocuri în care să protejezi prietenul în timp ce ajungi undeva, se dă automat autosave tot timpul. Deci s-a futut ăsta, stable feed de middle, iar acum trebuie să mă bat cu futalei ăștia în călduri. De înțeles!
Futu-ți gura, mătii! Nu! Nu, nu! Nu, nu, nu! Lăsați-mă în pace! Futu-ți! Vai de pula mea cât de retardat sunt! M-am sinucis efectiv în flăcări! Ce pula mea e cu mine? Băga-mi-aș pula! Nu pot și eu să mor ca un om normal, nu? Trebuie să mor din fiecare lucru foarte futut. Ba să cad pe scări ca prostul, ba să mă ard în flăcări. Băga-mi-aș! Futu-ți! Regreți asta? Nu, asta e șansa mea ca să te duc la Lily, la fiica ta. Normal. Healuie-te. Așa. Cred că am luat-o pe cea, pe acea simplă. Mori odată în pizda, mătii. Știi de ce vreau pe aia simplă? Pentru ca să-i upgradată. De-aia. Probabil alaltă nu e upgradată. Mori odată în pizda, mătii. Hăl, hăl, hăl. Jucăm leapșa. Jucăm leapșa, a? Deci nu mai am glanțe. Nu mai am glanțe, sau? Ba da, pot să-mi craftez. Una, două, trei. Din pizda, mătii! Mori odată! Mori și tu, na. Muie tuturor. Pesediștilor. Trebuie să reușim în pula mea. Trebuie. Hăl! Dă-l în pizda, măsiși pe ăsta. Cu pistolul e mai fain să tragi, că e și mai... E upgradat la maxim, de fapt. Nu e și mai upgradat. E la maxim făcut, deja. Cât pula mea mai avem? Cât pizda, măsiși, mai trebuie să merg cu tine? Atât de departe e fortăreața. Da, iar se fut ăsta. Mor și tu! Futu-vă în gură să vă fut. Hăl și pe ăla. A înviat din morți ăla. Mori odată în pizda, mătii. Hăl. Na. Ha. Ha, ha, muie, muie, muieție, muie. Fac 360 aici. Acum am reușit. Aia tot freacă stable field de midru sau portable. Nice. I got it. O am. Da, știu că mi-o ai. Na, du-te. Poți și tu să mergi mai repede, în pula mea. Hăi, pe futalei în călduri. Vai de pula mea cât sus. Aleargă odată în pizda, mătii. Nu mai tot frecam menta acolo. Mi-o freci altă dată. Hai mai repede, târfă, până cât nu ne fut ăștia în cur. Hai mai repede odată. Nu! Lasă-o în pace! Băga-mi-aș pula! Doar nu zici că mă, uite, direct o fute pe asta. Direct, rape la maxim, să-mi bag pula. Da, na, le place poziția din spate lui ăștia. Hoffman, nu! Direct s-a futut ăsta. Du-te, salvează-ți fica! Direct, l-a împins focul, gen tata Tudy a vrut să-l împingă, intenționat ca să poată s-o fute ăștia. Că am i-aș pula în jocul ăsta. Na, direct. Au futut-o până când i-a ieșit sufletul, ba chiar. A futut-o cu sufletul. Iar acum sunt singurul rămas.
Promit, Yukiko, că am să-i dau muie. Promit asta. Pentru Yukiko facem asta. Pentru Hoffman. Că nu pentru muierii sa. Nu se gândește la aia. Deloc. Știam de la bun început că e curvar asta. Sebastian. Ci că să-l confruntăm pe tata Tudy în vârful fortăreții. De înțeles. Haide să o facem odată. Dar mai întâi să găsesc niște lucruri colectibile. Colectibile. Doar nu zici că ea... Nu, nu e. Credeam că e alt handicapat cu aruncător de flăcări. Că am văzut foc acolo. Ba nu. Începusem să iau razna deja. Oriunde văd foc direct. Aruncător de flăcări. PSD-ist handicapat direct. Na bun. Iar statuile astea cu moartea. Mă înspăimântă rău de tot. Scriptura lui tata Tudy. Ah. Ok. Scria ceva de oamenii conectați sistem sau ceva de genul. Nu prea mă interesează scripturile lui tata Tudy pentru că vreau să-i dau muie odată pentru totdeauna. Mai lipsește un fișier. Deci mai lipsește un fucking fișier. Deci asta e foltăreața. Te-ai întors înapoi la mine, Sebastian Castellanos. Da, dar de data asta este diferit. Normal că e diferit. Normal. Mai bine nu risc. Harpoanele sunt inutile de data asta. Ia. Ah, la assault rifle. Bun. Perfect. Deși nu prea mă interesează că... Ați văzut și voi că eu cel mai des folosesc arbaletă sau shotgun. Hai asta. Ah. Hai da să mai economisim din ele. Iar apoi... vom upgrada mai departe. Aș vrea să mai continui câta din joc, pentru că... sunt cam prea puține minute, adică... peste jumătate de oră e cam puțin, nu-i așa? Trebuie o oră întreagă să dureze în pula mea. Neapărat o oră întreagă. Vreau să mai progresez câta din joc. Ah, direct urcăm în rai. Nu vei reuși asta. Vei păți la fel ca data trecută, pulă. Băgameaș! Tu nu vei da muie, pulă. Va fi diferit de data asta. Normal. Ce? Am o presimțire neplăcută. Presimt că o să mă enervez aici, rău de tot. Presimt că o să mă apuce draci aici. Băga mi-aș pula! Știam că o să se întâmple asta.
Acum trebuie să... Nu, iar! Handicapatul ăla cu aruncător de flăcări. Hăl! Fu-tu-l în gură! Știam cum să mă apuce draci, știam. Acum ce fac? Na, foarte bine, alarmează-i pe toți. Tot parlamentul, cotroceni, direct. Futu-vă în gură să vă fut. De PSD-iști handicapați. Hăi. Na, spuneți și mie ce fac. Băgamiaș. Ăla mă caută. Da! Foarte bine, pulă! Futu-ți gura mătii să-ți fut! Nu! Băgamiaș, pula! Nu mai pot să mă heal-ui, omoare! Dă-i mui, dă-i mui, dă-i! Și! Dă-i! Nu! Nu! Futu-ți morții, mătii! Băgamiaș, pula! Băgamiaș, pula! Nu vreau să-i dau sneak heal. Nu vreau să-i dau! Nu vreau deloc să-i dau muie. Deloc. Băgamiaș! Hăl! Spuneți și mie! Ce să fac? Dar de ce tot zic asta? E ca și cum aș vorbi singur. Hai pe aici. M-a văzut? Muie. Nu cred că i-am alarmat, nu cred. Ba! Futu-ți gura, mătii! Oh, trei deodată! Nice, nice! Și tu? Bun! Iar tu? Hăl! Îmbrățișează gardul! Ce pula mea face și ăsta? Te împizi, da, mătii! Mă mir că nu a alarmat handicapatul ăla de aruncător de flăcări. Cu ăla chiar că nu vreau să mă bat. Nu are rost. E prea puternic, efectiv. Mai lipsesc două chei. Acolo parez că e o capcană. Că deja cunosc jocul ăsta de căcat prea bine. Na, uite. Nice. Hăl. Băgamiaș, pula! Vom folosi smoke bolt, efectiv. Fug pe lângă ei, bac, pula. Nu am timp să-mi frec menta cu futalăi ăștia. Chiar că nu am timp să-mi frec menta. Hăi. Oare are efect și pe ăla? Nu, nu are. Fugi odată în pula mea mai repede! Screpțomanul pulii ce ești! Dă-l în pizda măsii. Hăl! Na, muie, direct. Ți-arăt muie de aici. Dă-mi puterea sâmburei. De ce vrea fiecare să controlează această uniune? Nu e adevărată.
Uniunea e mai bună decât realitatea pulă. Uniunea e Mobius. Mințile lor sunt conectate cu ea. A controla Uniunea e să-i controlezi pe ei. A controla pe ei e să controlezi lumea. Dacă chiar crezi, pulă, că voi ajuta un handicapat ca tine, la fel ca și ceilalți handicapați, asta ar însemna că tu ești cel mai retardat, pulă. Normal că e cel mai retardat. Normal. Na, am primit niște cuie ca să mi le bag în cur după aia. Nu știu pentru ce pizda mă simt trăbă cuiele, că nici acum nu mi-am dat seama pentru ce trăbă. Cred că pentru explozibil, doar cred. Dar doar cred. Bun. Na. Ok. Mi s-a salvat jocul. Alte cuie. Scriptura lui Tata Tudi 2. Ei se consideră lupi, dar ceilalți sunt oi. Dar eu sunt fermierul, așteptând să dau muie la lupi, în timp ce ei nu-și dau seama sau ceva de genul. Cred că se referă la expresia asta că Mobius e lupii. Noi suntem oile, gen Sebastian, și cealaltă victime sunt oile. Iar Tata Tudi se crede personal fermierul oilor, gen fermierul nostru, iar vrea să dea muie și la lupi, gen și lui Mobius. Deci Tata Tudi, putem spune că el e mai periculos decât Mobius, dacă nu mă înșel. Ce pula mea n-are ăsta? Aaa, acum mere! Normal! Vai de pula mea! Am descoperit un bug atât de cancer la acest joc. Hăl! Da! Câți din ăștia mai sunt în pula mea? Câți oare? Na, haide să-l electrocu... Da, wow. Na, hai asta. Repede! Hai odată, nu mai freca menta, aleargă odată în pizda mătii. Nu-i auzi cum vor să te fută în cur? Aleargă odată, pulă! Na, spuneți și mie ce fac acum. Dau cu asta direct. Sau? Hăi că vin! Hăi! Tu te împizi, da mătii! Muie! Vrei și tu? Acum și-o chemat șatra. Hai odată, mai repede! Până când nu te fut în cură aia. Hai, du-te! Repede! Folosește asta! Na! Bun! Acum suntem în siguranță! M-am înșelat amarnic! Nu iar, căcății ăștia cu ochi! Nu iar! Gamiaș! Mori odată! A murit! Ce? Acum-s doi?
Na bună tu, cea. Mor și tu în pizda, mătii. Mori odată. Mori! Futuți! Autofamă. Normal că e autofamă, mori. A! Hai asta. Ba, pot să încarc, pot să încarc. Na, vii. Căcat cu ochii, vii. Muie. Mori odată în pizda, mătii. Hai cu ăsta. Na, a murit. Iar ălălalt. Hăi! Hăi pe PSD-ști ăștia cum stau acolo la pândă. Ce pula mea tot vreți de la mine? Nu v-am făcut nimic. Lăsați-mă în pace, ipocriților. N-am cum să urc sus dacă ăia sunt acolo. Și în plus mai văzusem și o statuie. Cred că am văzut statuia, nu știu, mi s-a părut poate. Ba, au plecat. Au plecat. Na. Ba. Păgame așa. Uite statuia. Wow, trebuie de la mai distanță. Ia cheia odată, pulă, și aleargă! Nu! Aleargă odată, screpțomanul pulii! Futu-vă în gură! Îți ofer o ultimă șansă ca să mi te alături, pulă! Altfel îți promit că îți voi fute icrea pentru totdeauna. Nu mai fac afaceri cu tine, pulă! Bravo, Sebastian, așa te vreau! Fii și tu porc. Fii și tu porc. Nu te lăsa futut de oricine. Dar cred că ne vom opri aici. Ne vom opri aici pentru că... deja iar filmasem destul. Deci mai am două chei. Asta. Nice. Și... ia să vedem. Putem upgrada ceva? Nu ne ajung. Bullet cascade. Hai asta. Steady Hands 3. Mai avem un regel. Ia să vedem cât e ăsta. Ok. Ăștia mai vorbesc o ultimă oară. You must be cautious. You have overcome challenges, but too much certainty can be dangerous. He will prey on you, using the darkest corners. Chiar nu mai am chef să mai... then I'd better get ready. Să mai traduc. Da, cum pizda mă să-ți permiți pule în cur, gen. În fine, se pare că ne mai lipsește ultima cheie și... cred că acea cheie trebuia să o iau de la jocul ăla cu Candy Crush, dacă îl mai știți din chapter 3 sau 4. Jocul ăla în care trebuia să trag în chestiile alea ca să fac 70.000 de puncte. Iar la 100.000 de puncte primeam nu știu cât Gringer și la 70.000 de puncte primeam cheia aia. Iar eu am făcut doar la țintit.
progres ca să pot să iau ok, dar nu și celălalt progres. Dar în fine, îl voi face pe New Game Plus și am să iau trofeul Locksmith, acel trofeu de argint, jucând pe New Game Plus. Da. Na bun. Până atunci, să sperăm ca data viitoare, în următorul episod, să putem da muie lui tata Tudi cu bine, ca să putem să ne apropiem de finalul jocului cât de curând. Dar până atunci, eu am fost ReforceGamer HD, ne vedem data viitoare și, bineînțeles, cum vă zic, ca de obicei tuturor, ciao, ciao! Ia uite cum strigă la acolo. Dinamo București. Dinamo, Dinamo, strigă și ăla. Mi-am pistelit și ăla. Hăl, mă vede după copac. Mă vede. Hăl cum se distrează. Futul în gură să-l fut. Mamă ce-mi doresc aruncătorul de flăcă. Vete cum fuge ăsta. Se duce la McDonald's. A, s-a răzgândit și-a dat seama că la McDonald's sunt mâncăruri cancerigene. Futuți! Morți, mătii, direct! Te împista, mătii, de... Deutsche Flammenwaffe! El o să ne conducă, da, la fel ca istoria României să fac. Ce te tot uiți, mă? Bine ai venit în România! Cam așa arată... Băi, de pula mea! Sper că nu m-a văzut ăla! Bă, vine aici! Nu! Muie ție! De PSD-ist handicapat! Tu te împizi, da, mătii, cu PSD-ul tău cu tot! Fugi odată! Trebuie cumva să levit ăsta! A, nu te poți ascunde, pula mea! Da, Liviu Dragnea o să ne conducă! Pe dracu să te pieptene! Ăla mă caută! Putu-ți gura, mătii, să-ți spun! A, efectivul îl doare în pulă! Deci, efectivul îl doare în pulă! Lasă-mă în pace! Ăsta se distrează cu mașina! Nu! Nu, mă, gamești pula! Lasă-mă în pace! Știam că se ascunde ceva. Nu! Nu iar tu, bă, gamioș! Putu-ți gura, mătii! Nu, mor, mor! De ce te pibor? Putu-ți gura, mătii, bă, gamioș, pula jocul ăsta! Putem pizda, mătii, să te duci! Cu nația ta cu tot! Putu-ți gura, mătii! Pizda, măi! Ce? Pula mea e cu asta! Ia uite, vai de pula mea, am ciclu! De pula mea! Dă-l în pizda, măi, și pe ăsta! Nu pot să le vin! Da!